În urmă cu 135 de ani, o vizită regală avea să schimbe pentru totdeauna destinul stațiunii Slănic Moldova. Vă invit într-o călătorie emoționantă în timp. Vom parcurge pas cu pas Slănicul și vom răsfoi filă cu filă istoria stațiunii și a cazinoului regal în seria File de istorie. Vă veți bucura de imagini deosebite și veți afla informații inedite. Dragi prieteni, urmăriți pagina și nu ratați niciun episod. Astăzi deschidem prima filă. Pentru Slănic Moldova, una dintre cele mai importante zile a fost 29 iulie 1891, când regele Carol I a ajuns pentru a doua oară în stațiunea de la poalele munților Nemira. Carol I a fost un suveran cu o viziune profundă asupra dezvoltării și modernizării României. În timpul domniei sale au fost construite drumuri, căi ferate, poduri și clădiri reprezentative, iar stațiunile balneare românești au început să se dezvolte după modelul celor renumite din Occident. Vizita din 1891 avea loc într-un an cu o semnificație aparte. Se împlineau 25 de ani de la înscăunarea lui Carol pe tronul Principatelor Române în 1866 și 10 ani de la proclamarea regatului României și încoronarea sa ca rege în 1881. Cu o zi înainte, pe 28 iulie 1891, regele Carol I se aflase la Târgu Ocna, unde a participat la inaugurarea unui nou tunel de extracție în mina de sare. A doua zi, la 29 iulie, regele a sosit la Slănic Moldova, însoțit de o parte dintre membrii Consiliului de Miniștri. Printre aceștia se aflau prim-ministrul României, generalul Ioan Emanuil Florescu, unul dintre întemeietorii și organizatorii armatei române moderne, ministrul de interne Lascăr Catargiu, ministrul afacerilor externe Constantin Esarcu, precum și prefectul județului Bacău, Ernest Sturza. Fotografia realizată cu ocazia vizitei este una dintre cele mai importante mărturii ale istoriei Slănicului. Pe imagine se poate citi chiar data vizitei, 29 iulie 1891. În stațiune, regele a fost întâmpinat de Eugen Ghica Budești, epitrop al Casei Spitalelor și Sfântul Spiridon din Iași și administrator al Slănicului între anii 1890-1894. Eugen Ghica Budești a fost tatăl arhitectului Nicolae Ghica Budești, cel care a avut inițiativa ridicării cazinoului din Slănic Moldova, după planurile arhitecților ieșeni George Sterian și Herman Ric. În timpul vizitei, Eugen Ghica Budești i-a vorbit regelui Carol I despre planul construirii unui casino în superbul parc al stațiunii, considerat încă de atunci unul dintre cele mai frumoase din țară. Regele a fost încântat de idee, iar susținerea sa a fost totală. Această susținere a dat un puternic imbold proiectanților și constructorilor care pregăteau proiectul viitoarei clădiri. Carol I a oferit chiar exemplul stațiunii Baden-Baden din Germania sa natală, iar cazinoul, inaugurat în anul 1855, fiind al treilea din lume, dobândise o notorietate care depășea cu mult granițele țării. Regele înțelesese că o stațiune balneară nu trebuie să ofere doar tratament, odihnă și relaxare. Pentru a deveni o destinație renumită, avea nevoie și de divertisment, de viață culturală și de un edificiu care să-i ofere eleganță, prestigiu și unicitate. Planurile cazinoului din Slănic Moldova au fost finalizate în anul 1891, iar în anul următor, în 1892, începea construcția clădirii care avea să devină primul casino din România și unul din cele mai importante simboluri ale stațiunii. Dar legătura regelui Carol I cu Slănic Moldova începuse cu mult mai devreme. La 12 august 1866, la doar câteva luni după alegerea sa ca domn al Principatelor Române, Carol vizitase pentru prima dată Slănic Moldova. Era de altfel și prima sa călătorie în Moldova, pe traseul Focșani-Târgu Ocna-Slănic Moldova. Frumusețea locurilor și potențialul izvoarelor minerale l-au impresionat, iar interesul noului domnitor a atras atenția asupra stațiunii și a contribuit la modernizarea ei.
Așadar, vizita din 29 iulie 1891 nu a fost doar o simplă oprire în programul unui rege. A fost momentul care a oferit încredere, prestigiu și susținere unui proiect ce avea să schimbe pentru totdeauna imaginea Slănicului. Sunt Alina Șova și aceasta a fost prima filă din istoria Cazinoului Regal din Slănic, Moldova. Dacă vă plac poveștile adevărate, spuse acolo unde s-au întâmplat, vă invit să rămâneți alături de mine. Mai sunt multe file pe care urmează să le răsfoim împreună.